Sunt de... Ia să vedem. Aproximativ o oră în Veliko Târnovo și îmi place. Să vedem cum o să fie în următoarele 4 zile. Mă aflu la Veliko Târnovo, un oraș aproape uitat de lume, cel puțin de români, deși aici a fost capitala Imperiului Vlaho-Bulgar. În secolul XII, niște români și niște bulgari din Balcani s-au certat cu împăratul bizantin și au făcut până la urmă propriul lor imperiu, căruia i-au zis Imperiul Vlaho-Bulgar. Deși dacă întrebi un bulgar în zilele noastre, o să spună că acela a fost de fapt al doilea Imperiu Bulgar și că nu avea nicio legătură cu românii. Acum, mie îmi place istoria, dar nu sunt istoric, deci nu pot să spun cât de român sau cât de bulgar a fost imperiul ăsta, dar pot să spun sigur că a avut capitala aici. Cam așa se pare că arăta pe vremea aia orașul Târnovo. Iar ăsta era Imperiul Româno-Bulgar pe vremea lui Ioan Asen. Se vede că se întindea din Moldova până prin Grecia de azi. În continuare aș vrea să povestesc puțin despre Imperiul ăsta Vlaho-Bulgar, care nu este foarte cunoscut nici măcar în România, iar bulgarii spun al doilea Imperiu Bulgar. Totul a început de la doi frați, pe numele lor, Asan și Petru, care e posibil să fi fost români, dar originea asta lor e puțin controversată. E posibil să fi fost bulgari, e posibil să fi fost vlahi, adică români, și la fel de posibil este să fi fost cumani. Oricare ar fi fost originea lor cu adevărat, e destul de clar că de la ei a pornit revolta împotriva Imperiului Bizantin, care a dus la formarea țaratului Vlaho-Bulgar. În documentele vremii, ei și descendenții ai lor susțineau că sunt țari, regi sau împărați ai bulgarilor și ai vlahilor. E posibil ca asta să fi fost strategie de marketing pentru a obține susținerea papei. Istoricii de la sud de Dunăre susțin că erau de fapt bulgari pentru că se pretindeau descendenți ai țarilor primului Imperiu Bulgar. E posibil ca și aceasta să fi fost strategie de marketing pentru a justifica separarea de Imperiul Bizantin. Peste toate astea, numele lor par să aibă origini cumane, care era un popor ce a migrat în zonă, inclusiv în România de azi. Probabil dacă ar mai fi rămas cumani în zilele noastre, această origine ar fi fost la fel de aprig susținută. Adevărul probabil nu o să-l știm niciodată, pentru că istoricii din ambele țări, România și Bulgaria, sunt blocați în gândiri naționaliste de secol XIX-20. Nici unii, nici alții nu putem să concepem că etnia nu era atât de importantă la acea vreme. Se pare că unul din cei mai importanți conducători ai acestui imperiu, Ioan Asen al II-lea, fiul lui Asan, unul din cei doi frați de care pomeneam. Deci Ioan Asen al II-lea a început să se numească împărat al bulgarilor și al grecilor. Așadar, dacă a existat o influență românească sau vlahă, aceasta a început să scadă. La un moment dat, după câțiva zeci de ani de la înființarea Imperiului, a dispărut complet. Imperiul cu totul a rezistat cam 200 de ani până când a fost cucerit de Bayazid. Așa ar fi arătat patriarhia în secolul XIV. Se pare că asta nu este biserica originală de acum sute de ani. O mare parte din complexul ăsta de fapt a fost reconstruit.
În 1965 s-a decis restaurarea cetății, iar lucrările în mare parte s-au finalizat în 1985. The so-called Cliff of Death, in the northern part of the castle, towers over a deep precipice. It is said that public executions were made at this place during the Middle Ages. In the tower, over a small gate, known as Aseneva, the life of the warriors who defended the capital Turnovo is recreated. Acolo e boxa. Here you can see reconstructions of different medieval weapons, spears, shields, swords, helmets, crossbow, and a scaffold to implement the death penalty. Deși clădirea și pereții pe care îi vedem azi nu sunt vechi, se pare că fundația datează chiar din secolul V, deci cu mult înaintea Imperiului Vlaho-Bulgar. În secolul XIII a fost construită catedrala patriarhală, iar în secolul XIV a fost extinsă și probabil a ajuns să arate aproximativ cum arată și azi. Pe lângă legătura istorică între români și Târnovo, mai există o legătură spirituală. Habar n-aveam de asta înainte să văd panoul acesta, dar se pare că moaștele Sfintei Parascheva, la care se îngrămădesc românii în zilele noastre, au fost aduse la un moment dat chiar aici, în secolul XIII, de către țarul Ioan Asen al II-lea. Vreau voie pe aici. Nu zice nicăieri că n-aș avea. Scar vechi pe cetatea medievală, într-o cetate medievală. Normal. O să mă urc. La coborâre o să fie interesant. Un fel de scenă. Să vezi alte scări. Și încă unele. Și am ajuns sus. Mie mi-e cam frică de înălțime. Peisajul ăsta merită și probabil pe timp de primăvară-vara, când e totul verde, merită și mai mult.
Ok. Acum la coborâre o să opresc filmarea. În caz că asta e ultima filmare a mea și o să-mi descopere bulgarii, mi-a părut bine să filmez 2 vloguri pentru voi. Nu vă entuziasmați, n-am murit, doar că sunt obosit, dar nu pot să mă odihnesc pentru că locuiesc la bloc. Iar vecinii au câini, bormașini, ciocane, bebeluși sau pur și simplu bagă niște manele de la Smiley.